Aici nu ai nevoie de mandolină, nici de chitară. Suntem într-o zonă frumoasă la Breaza, o vilă foarte frumoasă, cu 9 camere, 345 de metri pătrați, suprafață desfășurată, parter, etajul 1 și etajul mansardat. Avem o bucătărie open space, utilată, mobilată complet cu tot ce vrei. Te-am făcut curios de fiecare dată. Fii atent, suntem într-o sală de servit masa, într-o zonă foarte mișto, foarte elegantă. Casa a fost construită în 2009, nu ca acolo, exact ca aici. Suntem la etajul 1. De departe, cel mai frumos este acest dormitor matrimonial. Ai baie, ai cameră, ai terasă, ai vedere foarte frumoasă. Ai exact ceea ce cauți. Ai 739 de metri pătrați, suprafața desfășurată a întregului teren cu casă cu tot. Dacă vrei să vizionezi această proprietate, dă follow, sună, fă programare și video la vizionare. Matos Imobiliare. Prețul este 295.000 de euro. Eu mă duc să pregătesc actele.